și dacă știi să răspunzi corect, intri. Dacă nu, nu intri. Întrebarea corectă este, puneți mâinile la urechi, nu. Mesam Romulo Baro, ai sibut loe. Ai înțeles? Ăștia care ardilesc cu pusuchia, ni intril. Deles reject, ați înțeles? Vă rog mult, să intre aia, să schimbe parola, ce pula mea, că nu mai îmi place aia. Băi, a trecut să fii Cristofor. Băi, mi-am adus aminte de ceva. Știi cum zicea Cristofor la Pârnaie la crocodil? Mă auzi, Freddy? L-am întrebat pe Cristofor. Cum să zicem, mă, nene, la crocodil? Ai înțeles? Știi cum am zis crocodil? Nu, șopârlica. Nu, crocodil o să moară familia mea. Dacă te mine am zis crocodil, o să nebunesc, m-am pișat pe mine. Să râs când l-au pe să mă să aminte. Să moară cea mai scump dacă te mine. Bă, nene, alo, mă aud și eu? Nu se zice, mă, se zice crocodilos pe accentul lor ăsta de ursăresc, ai înțeles? Dar normal să zice și o pârlica mai barie, ai înțeles, băiandule? Și când ți-ai luat, tu știi, când aveai tu ăla, Tuaregul ăla, spuneau țiganii, ia-uite-l pe Andu și-au luat mașină ștar, adică 4x4, ai înțeles? Lasă-ne, Andule, că tu umbli cu țigani de ăștia, știu eu. Băi, nene, băi, fii atent aici, îți spun Freddy, băi, deci în afara faptului că mă piși pe mine, fii atent. Băi, am atâția ani de palmă, băiatule, aproape 10 ani, n-am căzut odată pe scaun, ești nebun la cap. Băi, 10 ani n-am căzut odată pe scaun. Și acum m-am dus tână și mai eram sub birou, ești nebun. Băi, nu se poate așa ceva, bă, băi, vagabonții, mă, toți vagabonți, o măr. Vagabonții toți vagabonți. Acum, na, noi ne distrăm, ne râdem, glumim să moară ce mai scurs și fetele astea stă suflete triste pe aici să moară mama, le-a lăsat singure. Dacă o fi frumos, știi cum suntem noi acum? Deci ne-am adunat toți la șpriț, înțelegeți, spuneți și nu ne mai arde de nimeni să moară dacă să bate așa ceva. Băi, să moară mama dacă se mai poate cât am râs. Și tu râzi de altceva, du-te drecu de aici, că mie, băi, tu vorbești și mine, bă, Iane, tu râzi de altceva, bă. Altceva, mică, bă, vine și vorbeai altceva și râdeai de altceva. Auzi, bă, nebunule? Auzi, Freddy? Mă auzi? M-am întâlnit cu Costel la Lucaran, mă, și mă întreba de tine. Acum vreo săptămână. Zic, bă, nu mă știu, că n-am vorbit cu el deloc. Mă auzi, nebunule? Să moară cea mai scump dacă te mint. A fost la ziua la cineva. Și a venit el cu fină ăla și m-a întrebat de tine. Auzi, bă, Raiane? Vezi că trebuie să vorbesc ceva cu tine, să mă sun mâine, mă. Pe numărul ăla, că am deschis telefonul, nu mă. Deci n-am schimbat cartela. Nu, mă, tot numărul ăla am. E bine că e și de vreme, avem tot timpul să stăm pe pala asta, mă uitam acum la ceas, înțelegi? Bă, ai nasol cu ăștia, cu fusul pulii mele, cu fusul orar ăsta, că e nasol acolo, ai înțeles? Face târziu, e ora de să dă stingerea, închiderea programului, cu Dem Rădulescu, Lecănuși de ța, la revedere! Gulo, ce faci, mă? Gulo, mă auzi, mă?